Excluși din partid. Este vorba despre acei membri ai PDL care nu mai îndeplinesc normele noului statut. Conform ultimelor modificări în statut se garantează membrilor PDL libertatea de exprimare a opiniilor, dar nu oricum. Orice membru poate vorbi liber numai dacă cele afirmate de acesta nu contravin deciziilor luate de conducerea centrală. De asemenea, o altă modificare importantă este cea legată de faptul că de acum înainte nu mai pot deveni membre ale PDL persoanele condamnate penal sau colaboratori ai fostei securități. Pe ușa din spate. Este vorba de membrii PDL care nu mai pot face parte din partidul aflat la guvernare și asta ca urmare a noilor modificări făcute în statutul formațiunii politice. Astfel, persoanele condamnate penal sau colaboratori ai fostei securități nu mai pot deveni membre. Totodată, în cazul arestului preventiv, membrii PDL vor fi suspendați automat din partid, urmând ca Biroul Permanent Național să ia act de suspendare în prima ședință. Senatorul PDL de Gorj, Ion Rușeț, spune că toate aceste modificări sunt de bun augur. E un lucru normal. Pentru că cine este condamnat pentru o sentință judecătorească definitivă și irrevocabilă pentru o faptă penală care a săvârșit-o, deci abatere de la normele de conviețuire socială, nu poate să mai reprezinte partidul, să mai fie un vector de opinie. Și în această situație mi se pare normală această prevedere. Senatorul Rușeț spune că și la Gorj se vor lua măsuri de excludere dacă se va constata că sunt persoane în situația menționată mai sus. Deci dacă vor fi cazuri în care vor apărea persoane care sunt condamnate definitiv și irrevocabil pentru săvârșirea unor fapte penale, atunci sigur se va lua, pentru că statutul este aplicabil tuturor membrilor de partid, nu este aplicabil secvențial unuia sau altuia. Așa cum era de așteptat nici de această dată, problema numirii unui nou președinte interimar la PDL Gorj nu a mai fost pusă în discuție la nivel național. Deși se vehicula că în cadrul Consiliului Național de Coordonare al PDL, care a avut loc ieri, nu s-a discutat despre înlocuirea președintelui interimar al PDL Gorj, Cosmin Popescu, care și-a depus demisia pe motive personale. În situația de interimat se mai află și alte 9 organizații din țară. Despre organizația gorjeană s-a menționat faptul că a înregistrat rezultate slabe la alegerile electorale. Se pare totuși că până la alegeri organizația PDL Gorj urmează să fie condusă tot de deputatul Cosmin Popescu.